Ați ascultat vreodată jazz cu influențe swing, samba, bossa nova, blues sau funk? Este o adevărată experiență, vă asigur. Este experiența pe care ne-o propune Irina Sârbu, artista care este astăzi acum alături de mine. Și îi spun bună ziua și mulțumesc că ești alături de noi. Mulțumesc de invitație. Vorbește-ne puțin despre acest album, At the End of July. De ce At the End of July? Foarte multă lume mă întreabă asta. În primul rând, acesta este albumul proaspăt ieșit, încă nu s-a uscat vopseaua. Se numește The End of July pentru că este prima piesă pe care am scris-o acum 2 ani, într-o seară ploioasă de vară. O piesă foarte importantă pentru mine și am zis că merită ca așa să se numească albumul. Care sunt ceilalți artiști cu care ai colaborat pentru acest album? În primul rând, Sorin Zlat, care a făcut și aranjamentele și este și pianist pe album. La bas, Adrian Flautistu, Tobe Iulian Nicolau și am avut ca invitați pe Sebastian Burneș, trompetă, Cătălin Milea, saxofon, Liviu Negru, chitară electrică și Alex Mann, chitară acustică. Mi-a plăcut prezentarea albumului. Scrie acolo că fiecare melodie este o călătorie, spune o poveste. În ce călătorii ne plimbi? În viața mea. Știi cum se întâmplă când ai momente în viață mai bune, mai grele, simți nevoia să te exprimi, simți nevoia să dai afară, să te vindeci. Pentru mine acest album reprezintă primul album de autor. Este prima oară când scriu 10 piese și le pun pe un CD. Să te vindeci? De ce să te vindeci? De tot ce... Cum să zic, te tulbură, de tot ce te tulbură în viață, dar nu e numai pe parte de vindecare, e și pe parte de bucurie. Acest album mă reprezintă din toate punctele de vedere, ca mamă, ca femeie, ca om, ca tot, ca artist, ca muzician. Cui se adresează acest album? Tuturor celor cărora le plac poveștile, funk, blues, și toți cei care mă știu de atâta timp și mă susțin în concertele mele. De ce jazz? De ce jazz? Pentru că e ceva în ritmul ăla de swing care pe mine mă face să vibrez. În plus, tot ce ține de jazz pentru mine spune o poveste. Că folosești cuvinte, că folosești improvizație sau sket, eu vibrez foarte mult la povești, de tot felul. Cu final fericit, nefericit, tot ce înseamnă poveste. Unde găsim acest album? Spuneai că abia s-a uscat cerneala, da. Unde îl găsim și când te putem asculta live? Albumul chiar de mâine va apărea într-un foarte cunoscut lanț de librării din România și pregătim un concert de lansare în toamnă. Vom reveni cu detalii cât de curând. Ce urmează pentru artistul Irina Sârbu? Urmează mai multe participări la festivaluri, concerte pe viitor. Cei care doresc să vadă exact programul pot intra pe rețelele de socializare și pe irinasârbu.ro. Urmează un nou an studențesc, sunt și profesoară la un ATC de cantă și tehnică vocală și reluăm sunetul muzicii la Opera Comică pentru Copii, regia Răzvan Mazilu, din ianuarie. Clasica întrebare, unde te vedeai acum 5 ani? Dacă te vedeai aici, unde te vezi peste 5 ani? Nu mă vedeam chiar aici. Cum să zic, pentru mine e o mare bucurie și o mare realizare acest album, dar întotdeauna mi-am dorit să ajung aici, așadar am ajuns, ok, mai departe încă 10 albume, pe puțin. Ești și actriță, da, ai studiat la clasa lui George Ivașcu. Dacă ar fi să alegi între muzică și actorie, către ce te-ai îndrepta? Sau una fără cealaltă nu se poate? Amândouă se potrivesc foarte bine, dar aș tinde către muzică. Dar mereu actoria mă ajută în muzică și joc cu drag în musical-uri sau în tot ce înseamnă musical. Care sunt artiștii care te inspiră? La modul ideal, așa, cu cine ai vrea să colaborezi pe viitor? La modul ideal, mi-aș dori foarte mult să colaborez cu Bobby McFerrin. Este artistul pe care îl apreciez cel mai mult, m-a inspirat de când îl știu. Îl înțeleg foarte bine, îl simt foarte bine, îi simt felul de a fi vibrația, felul de a cânta, felul în care vede el muzica. Și am ratat câteva concerte de ale lui la București, unde el mai cheamă persoane din public să cânte alături de el, dar poate că mai vine o dată și atunci mi-ar face plăcere să facem un duo, un duet. Și din România? Din România, din fericire, am cântat cu toți artiștii cu care mi-am dorit să cânt. În trupa mea, când de 20 de ani, alături de Puiu Pascu, Ciprian Parghel și Tudor Parghel.
Și sper la încă 20 de ani împreună. Așadar, am atins targeturile și mă bucur că reușesc să cânt cu acești artiști extraordinari. Dacă n-ar fi fost jazzul, ce ar fi fost? Oh, poate muzica clasică. Eu am început ca fiind pianistă de muzică clasică și probabil actoria, dar muzica a bătut. Jazzul a bătut tot. Pentru că ești mamă și ne-ai spus deja lucrul acesta, dacă fiica ta ar alege același drum ca și tine, ce sfat i-ai da? Oh, ce sfat i-aș da? Poate cel mai bun sfat pe care l-am primit și eu de la Anca Parghel, care a mea fost profesoară, sună așa. Vezi de treaba ta. Ascultă, acumulează, înțelege ce se întâmplă, ia sfaturi bune, rele, cerne prin tine și apoi alege să fii cine ești tu cu adevărat. Irina Sârbuț, mulțumesc pentru prezență și pentru albumul pe care ni l-ai prezentat. Mulțumesc și eu.